Eu, băi Mircea, e ziua ta. Yeah! De-aia trebuie să zic la mulți ani și nu știu cum și de-aia am ales o poezie și știu că vorbesc ca un robot. Că mai e o fată aici în cameră și nu pot să mă... Așa, mă simt... Ce? Nu mă stai niște. Că nu pot să mă extrovertesc bine, înțelegi? Și fii atent aici. În zadar, în colbul școlii, prin autori mâncați de molii, cauți urma frumuseții și îndemnurile vieții. Și pe foile lor unse cauți taine nepătrunse. Și cu slovele lor strâmbe ai vrea lumea să se schimbe. Nu e carte să înveți ca viața să aibă preț, ci trăiește, chinuiește și de toate pătimește și ai să auzi cum iarba crește. Wow! Mișto, băi Mircea. Și la mulți ani. Uite, vezi ce frumos desenez? La mulți... A, ba da, cu o punct. Semnul exclamării.